Ciao a tuturor, hai să vedem cele mai faine videoclipuri. Hai să începem, la prima să începem, să vă înscrieți, să lăsați un like și să lăsați multe like-uri. Hai să începem! 3-1 sedicesima io penso Ernst Brüning. Fai bravo, comportati bene, non mangiare i suoi piatti o ti avveleni! Resta chiuso a chiave in camera tua. E cerca di stare lontano dallo zio Frankie. È pericoloso. Adesso ho anche uno zio. È una piaga per la società. È solo un buono a nulla. Ciao figliolo. Uite-ne aici! Și acum hai să vedem un altru! Per imparare come si parcheggia correttamente. Giorgio Papino deve andare a scuola! Peppa Pig ti aspetta tutti i giorni su Rai Yo-Yo. Ok, pentru azi am gătat 2 episoade. Bine, ok, și să vă arăt asta, telecamera de surveglianță. Vi arăt telecamera de astăzi, când am venit eu de la școală. Ok, hai să uitați. Și pentru ziua asta, e bine, pa!